Ia dă bre o țără de lumină să-i văd la față. Apoi ia ca și frați moldoveni. Deamu îi la minte așa unui copil și nici războinici ăștia pe care voi i-ați ales să vă diriguiască, așa-i? Ați priceput, deamu și voi, așa-i? Apoi, voi ziceți bre ceva, ca să nu arăt eu aici de parcă grăiesc păreții ăștia. Priceput ați ori nu? V-ați încrezut că nu au niciun Dumnezeu întrânșii, că nu au bre simț omenesc întrânșii, că se gândesc numai la dânsii și la burduhanile lor. Și că voi pentru dânsii nu sunteți nici sufletii, nici oameni bre, dar numai niște jiti care trebuie amăjite și folosite. Amu, eu vreau să zic o vorbă, să le-o zic celor care se cred mai deștepți o leacă decât narodul, mai învățați, mai cu gărgăuni în cap, inteligență ei, cum s-ar zice. Bre, vouă, bre, nu vi rușini, bre, cum își bat joc tâlharii și păgânii ăștia de la putere de mamele și tații voștri, bre. Chiar, bre, nu vi jele deloc, bre, de dânși. Dar cât, bre, să stuchiți numai, a să-i suduiți și gata, ați vă luați grija, ha? Când, bre, a să ridicați și voi pe unul dintre voi în apărarea norodului? Apoi să știți, deștepților, că nu norodul îi de jină pentru rău care se întâmplă în țară, și nici tâlharii și caznocrații din divan nu-s ei de jină, dar voi, bre, sunteți de jină, sunteți cei mai tari vinovați. Sunteți vinovați de atâta că voi aveți minte încăpățâni, că vedeți toată urgia care se petrece în țară, dar nu mă pălăvrăjiți și criticați. Dar știți și, bre, voi de-amu spuneți, bre, deschis, că pe pământul ăsta nu-s nici oameni, nici moldoveni, că locul, bre, îi sterp, că nu rodește nică, că aici în loc de oameni au rămas numai așa o turmă de jite mânate de 3 văcari. Ei, și de-amu niște câini ca voi care hămăiți, dar nu mușcați. Trimiteți-i, bre, pe europeni la Europa, la dânsi acasă, spuneți-le așa cinstit că povestea de succes îi tiu-tiu, vorba ghimpului. Și lăsați, bre, aici numai lemne uscate, lăsați o boaghe de sare, sârniși uscate, ca să se încălzească toți vinitișii care ori trece pe aici. Suflați lumânarea și duceți-vă la mama dracului unde vor duce ochii. Sau poate o mai rămas pe aici vă sămânță de demnitate și vârtute. Ha? O rămas ori nu, vă întreb? Apoi dacă o rămas, hai să grăim cinstit și să nu ne mai prostim cu de ochiuri, cu amăgeli și cu tot felul de vrăjă asemenii. Dacă aici, în loc de inimă și vârtute, îi spaimă și slugărnișii, înseamnă că nu ajută niciunde de scântat. Dar dacă este vrea demnitate și vârtute, apoi să știți că nici saghia nu-l taie, nici sulița nu-l străbate, nici focul nu-l arde. Apoi și ziceți, băi, mai este demnitate și vârtute în cheptul vostru? N-aud! N-aud! Apoi ia camu, v-am auzit, Dumnezeu să vă ajute! Am de zis!